Băi, câte se întâmplă în lumea asta și noi habar n-aveam de ele. Scriu de la Daily Mail despre un matematician român, un tip pe nume Ștefan Mandel, da, cred că așa îi zice. Un tip care a pus la cale o formulă de câștig sigur la loterie, da? Adică omul, o să vă explic mai târziu, găsea investitori, ceabă câte combinații sunt posibile cu numerele de față de aici, nu știu, 7 milioane de combinații posibile. Bine, avem nevoie de să cumpărăm bilete la loterie, 7 milioane de bilete la loterie, valorează fiecare bilet de loterie $1, deci să găsim investitori și să investim cu toții $7 milioane. Dacă investim $7 milioane în biletele de loterie, câștigăm potul cel mare, care e de 23 de milioane. Omul a făcut chestia asta mai întâi în Australia, până când s-au prins ăia acolo și au zis, bă băiete, schimbăm legea, gata, au schimbat legea. Nu interesa nimeni până la vremea respectivă să cumperi toate biletele de loterie dintr-o zonă, să zicem, cu combinațiile posibile. După ce a câștigat el în formula asta niște milioane bune, după ce o testase și în România formula respectivă, au schimbat legea în Australia, după aceea s-a mutat în Statele Unite ale Americii, unde de asemenea i-a rupt pe ăștia cu, ăsta este personajul, da? A câștigat și acolo la loterie niște milioane foarte bune, pentru că deja avea o cohortă de investitori. De el dădea semnalul și se găseau oameni care investeau nu un dolar, investeau și $2500 de fiecare, adunau suma necesară, cumpărau biletele de loterie dintr-un stat, toate combinațiile posibile, și câștigau potul cel mare plus poturile mai mici, să zicem, în toată această chestiune. Absolut fabuloasă povestea, e de film, ca să zicem așa, adică uite cum se nasc scenariile de film. Omul trăiește, după cum notează cei de la Gândul, am văzut astăzi, da? Omul trăiește și e în momentul de față pentru o insulă pe undeva. S-a bătut cu CIA, cu FBI, care au zis, doamne, nu-i posibil, n-aveai voie să faci asta. Unde scrie, bă, că n-aveam voie? Uite că aveam voie. Și în cele din urmă, mă rog, a câștigat. Deci omul era super tare din punctul ăsta de vedere. Repet, era o combinație cu risc zero, după cum se vede. După 12 victorii la loterie, după cum notează Daily Mail, autoritățile australiene l-au luat la ochi. Da? Deci câștigase de 12 ori la loterie, găsise formula perfect. Românaș de-al nostru. Victor Ciutacu, salut! Ciprian Purice, salut! Mulțumesc că suntem împreună astăzi. Bună ziua! Merge ca moarte, Anet. Da, merge ca... Da, te vedem, să știi. Ești ok. Adică te vedem, te auzim, ceea ce e foarte important, Victor. Da. Asta e... Îl mai vedem? Îl mai auzim? Hă? Ia vezi. Așa, așa, așa. Auzi, că poate găsești o poziție ceva mai, mai bună. Cipriane, ne băgăm și noi să câștigăm potul cel mare la loterie? Păi la noi, la cum merge treaba la noi, să nu ne aresteze DNA-ul. Adică, totuși, Australia e un stat destul de riguros și nu i-au făcut nimic. Poate ne ajută, dar cum îl chema, mă, Victor? Ogică îl chema pe Ogică! Ogică, mă, ce vedetă a fost Ogică, frate, megastar. Auzi, stai că încerc să fac ceva. Da. Să intru după telefon, că netul meu, dacă, nu știu dacă mă vedeți, dacă mă auziți, mi se întrerupe continuu. Te vedem așa foarte pixelat, da? Ceea ce înseamnă că poate ar trebui să cauți o conexiune ceva mai... Bine, asta mă să descântuiesc după telefon. Hai să încercăm. Bun. Zilumanu, să-mi dea accept. Oameni buni, avem o speță pe care, cum să spun, nici nu știi prea, nu prea știi de unde s-o apuci. Ia să vedem dacă... Reușim să terminăm cu... Mă vedeți? Ia să vedem. Te vedea, cred că te auzim cu mare ecou. Nu știu ce se întâmplă. Poate închis pe acolo ceva ce ai de închis. Ia. Păi stai. Dai. Oprește alea pe acolo că zici că ești din grota cu urșilor. Da, trebuie să închizi laptopul, îmi spune Manu, ca să ne putem auzi cum trebuie. Ne auzim acum? Hai măcar să mă aud cu Ciprian dacă nu-l aud pe Victor. Da, da, ne auzim, da? Bine, îl vedem bine și pe Victor. Eu nu-l văd, că nu e pe Manu ăsta aici. Gata, acum te vedem, Victor, e totul ok, e în regulă, suntem cu toții în formula e completă, ca să zicem așa. Dom'le, hai să discutăm puțin pentru început, ca să luăm lucrurile în ordine, după cum am promis, despre acest
Cum să zicem, el nu i-așa sex gate, că n-a fost nimic cu finalizarea. Adică sex gate, înțeleg că e botezat un scandal sexual în momentul în care are loc, e cu finalizare, gen Bill Clinton cu Monica Lewinsky sau alții din categoria asta, da? Așa că, nefiind cu finalizare, totuși să-i spunem că este un soi de hărțuitorul Tudose. Deci avem în ordine cronologică un articol publicat de site-ul Europa Liberă, așa, în care se vorbea voalat despre cum o domnișoară asistentă reclamă hărțuirea ei sexuală de către un europarlamentar român în perioada 2019-2021, și era o poveste întreagă acolo despre cum ăsta a încercat să năvălească peste ea în camera de hotel, despre cum i-a dat bani să-și cumpere un telefon, o chema în diverse contexte, o agresa sexual din priviri și aproape că mai mult decât atât. Foarte rapid, după apariția acestui articol în care lucrurile erau destul de enigmatice, s-a venit cu dezvăluirea. G4 Media a publicat că are 4 surse din care rezultă fără putință de tăgadă că hărțuitorul, ca să o zicem așa, este eurodeputatul Tudose, fostul prim-ministru. Iată, da? Europarlamentarul despre care a fost asistent a dezvăluit că ar fi hărțuitor sexual este Mihai Tudose. Tudose vine și el cu varianta lui, zice, bă, asta era una care făcuse tot soiul de prostii, am dat-o afară, ea a invocat că are burnout, asta e noua chestie, mai ales la chestiile astea corporatiste, așa apare câte ori și zice, am burnout, asta ce înseamnă, am muncit de la cap pe mine, nu mai pot, sunt terminat, distrus, am căzut, am nu știu ce, e marele fenomen al ăstora cu trotinete care, dacă muncesc mai mult de 8 ore pe zi, sunt terminați, distruși. Avem așadar un hărțuitor sexual, după cum se spune, domnul Tudose, o victimă care n-a zis la momentul ăla, olo, m-a ciupit Tudose sau m-a hărțuit sau a vrut să intre peste mine sau mai mult decât atât, cine știe ce mi-a mai făcut. O spune însă acum și aici încep să se nască semnul de întrebare și am să vă rog pe voi să comentați, Victor Ciprian. Bă, suntem în pline discuții subterane încă despre noua formulă guvernamentală după rotirea guvernamentală, după suceala guvernamentală care va fi să fie. Avem semne de întrebare în legătură cu acest scandal? Era Tudose în cărți pentru vreun post și cineva a încercat să-i pună piedică, să-l trântească în nas? Care să fie explicații? Victor? După aia să încep eu pe puțul și sunt. Să declar incompatibilitățile și conflictul de interese. Eu am fost la nuntă la fiesarul Tudose. O cunosc și pe fiesa, o cunosc și pe nevastă, s-a decis de seama că voi fi subiectiv în povestea asta. Plus că, mă rog, am avut o relație an de zile foarte decentă și civilizată cu Mihai. Ne cunoaștem de până 2001, Dumnezeule. Trecut aproape un sfert de secol de atunci. Dar sunt câteva chestii care mi-e împut. Una la mână, nu știam pe Tudose de gagicar. Știam de Băncos, de Pontos, de bancuri de alea securistice, bagabonțel, nu știu ce, dar asta cu gagicile nu eu știam. Dacă, într-adevăr, să confirm, ar fi o noutate pentru mine. Doi la mână. Bă, Tudose are vreo 6 stenturi. Apropiu. Știi că a avut part la un moment dat, când erau la ziua lui Bănicioiu, și după aia, după, din informațiile mele, am mai suferit încă o operație. Prima dată i-a pus vreo 2-3, după aia restul până la 6. Mă, nene, s-o ars hărțuitor cu 6 stenturi, mi se pare că ești super forță de bărbat. Sau inconștient. 3 la mână. Domnișoara s-a trezit vorbind la 3 ani de zile după eveniment și după ce a agonit ora din Parlamentul European. 4. Domnișoara a fost înainte asistenta fostul europarlamentar Daciana Sârbu, dacă vă spune ceva numele ăsta, da. Întâmplat. Soția domnului Ponta a aflat în niște relații glaciale spre pânghețul total cu Tudose, bat împotrivă într-un scandal peren. Mă întrebai dacă e ceva care pute în chestia asta. Dar de ce? Stai, că asta e interesant. Eu nu știam povestea asta. De ce Ponta și Tudose sunt amfroa? Care e povestea? Păi nu l-a abandonat? Păi a fost, deci Tudose a luat practic locul de europarlamentar al lui Ponta, că știi că ieșise Ponta europarlamentar, Tudose se certase cu Dragnea și a dat demisia din PSD.
În fine, n-am mai suportat împilarea lui Dragnea, Dăncilă, nu mai știu a cui, a plecat la Pro-România, a fost pe listă la europarlamentare, nu intrase și s-a dat Victor la o parte și a luat Tudose locul. După care Tudose a început să se reapropie de PSD, înțelegând virtutea unei relații vechi pe care avea cu Ciolacu, s-a întors la PSD, s-a certat cu Ponta pe diverse motive, probabil s-a luat de la principii, ca de obicei cum se certă român. Și ideologie. Și ideologie și în general vorbesc unul despre altul foarte urât la această oră. Mai departe cu domnișoara cu burnout. Mi s-a părut foarte interesantă o mențiune, nu știu dacă din Europa Liberă sau din G4, nu mai mi-amintesc acum de unde, cum departamentul de HR al Parlamentului European a ajutat-o pe tânăra hărțuită să nu plece ca fiind dată afară pentru că ar fi pierdut compensațiile financiare de la Parlamentul European, adică departamentul de HR de la Parlamentul European a făcut un fals ca să fure niște bani europeni să-i dea domnișoare. Ea spune acolo că a ajutat-o departamentul de HR să plece de acolo nu dat afară, ci sub altă formă, astfel încât să poată beneficia de compensații financiare. Deci banii europeni, bineînțeles că nu se fură numai în România, ci chiar la mama lor, acolo la Bruxelles, uh-huh, cu la al birocraților de acolo. Mai departe scrie în carte ce măsură a făcut Tudose, obsesie pentru ea sau habar n-am. E prima oară când aud și ți-am zis, nu... Îl știu pe Mișu drept un satir bătrân, dar poate, nu știu, s-a ascuns foarte bine până acum. Eu, până la urmă, nu exclud nicio posibilitate, dar, repet, bă, toți știm, dacă trăim în lumea asta mică și meschină, plină de bârfe, da, și ne vedem în fiecare zi cu ei la emisiuni, la dragi, la laci. Știi, se duce vorba. Unul e gagicar, unul e șpăgar, unul e bețiv, unul e nu știu ce. Frate, eu bârfe despre Tudose gagicarul n-am auzit. Dar, repet, poate n-am fost eu suficient de bine informat. Am citit și documentul pe care l-a dat Tudose publicității. Nu să spun data la care e redactat și motivația pentru care e făcut, descrisă pe larg acolo, nu sunt deloc în favoarea domnișoarei și poți să bănuiești o răzbunare din partea ei, dar una peste alta, știi cum e, să vedem ce spun anchetatorii, să lăsăm anchetatorii să-și facă treaba, procurorii eventual, da, da, nu știu, e o chestie puturoasă, da, zici tu că dacă Tudose era în cărți, da, era în cărți, sau mă rog, încerca el să se bage în cărți din informațiile mele, și am înțeles că, mă rog, au existat niște mici tentative de a-i trage Lucio Lacu vechiului prieten, preșul de sub picioare, înaintea prezumtivei nominalizări ca premier, deci atunci când venea rotativa, și că, mă rog, ar fi fost pe eterna gașca lui Coldea, care a încercat să meargă pe doi cai, unul Grindeanu, unul Tudose, că poate dintre ei o ieși unul, ținând cont de faptul că Iohannis nu-l halește pe Ciolacu în general, și atunci eternul Florian s-ar fi reorientat scoțându-și la înaintare doi pioni, unul ar fi Tudose, unul ar fi Grindeanu. Lui Tudose i s-a întâmplat ce i s-a întâmplat și poți să bănuiești o acțiune de genul Imperiu contraatacă. Rămâne de văzut acum dacă nu se și Grindeanu mai multe indicii. Dacă nu, poate să fie pur și simplu acțiunea de răzbunare a domnișoarei ălea. Mie îmi place, e senzațional, nimeni nu-i dă numele. Toată lumea o cunoaște, nimeni nu-i dă numele. E, nu știu, e interzis sau... Adică, bă, eu nu știu ce, eu întotdeauna am avut ieri o discuție cu o doamnă care m-a sunat să... implicată destul de puternic în viața noastră politică. Am avut o discuție, un schimb de mesaje, apropo de acest subiect. Și eu reclamam exact acest lucru, înainte de a da cuvântul lui Ciprian, vreau să zic atât. Îi spuneam așa, doamna fiind foarte intrigată de faptul că, deși semnalase acest subiect, inclusiv pe pagina ei de Facebook, aminte destul de vizitată, sunt foarte puține like-uri, lumea nu este foarte atentă la chestia asta și toată lumea pare să trateze cu mare superficialitate un subiect despre care ea spunea că este, și eu cred că este un subiect sensibil, dureros, mi-a zis pentru doamna respectivă, și am zis, bă, dacă e atât de sensibil și de dureros, au trecut niște ani de zile, de ce, mama dracului, n-a ieșit, mă, atunci, a doua zi, să zică, bă, uitați-mă, români, pe cine ați trimis voi în Parlamentul European? Nu neapărat. E un
Hai mă, asta e continuarea faimosului mitu cu Tudose în rolul marului hărțuitor. Numai că e făcut ca la noi prost, înțelegi? Iese aia la 3 ani de zile și iese sub protecția anonimatului. Bă, frate, Tudose, dacă a hărțuit-o sexual, n-a hărțuit-o sexual la adăpostul Întunericului și fiecare dându-și cât un nickname, da? Hărțuit-o pe persoană fizică. Dacă a hărțuit-o, domnul Mihai Tudose, fost prim-ministru al României, fost ministru al economiei, actual europarlamentar, pe domnișoara Susana Dragomir, ca să nu mai avem nicio vorbă la proces. Ai spus și numele acum, dacă pățește fata ceva. Și dacă pățesc ce? Păi stai un pic. Un om este acuzat de niște lucruri grave, da? Care dacă se confirmă, probabil îi distrug cariera politică, familia și așa mai departe. Dar numai că e distrus, sau e pe cale de a fi distrus, de o anonimă. E, uite acum numai anonimă. Da. Ciprian, te rog. Adică, înțelegem foarte bine, când reclami un viol, o hărțuire... Alo, spune-i tu cum vrei, da? Până la urmă, o reclam în calitate de persoană fizică, parte vătămată, da? Tudose, dacă a hărțuit sexual, n-a hărțuit sexual un concept. Asta e hărțuit sexual o persoană cu CNP, cu adresă, cu buletin, cu pașaport și așa mai departe. Adevăr, aici s-ar putea să-i dreptate. Dacă mă uit la ce se întâmplă în Statele Unite apropo de aceste acuze de hărțuire sexuală... E o persoană deosebită, toți o cunoaștem, e muncitoare. Adică, nu știu, bravo, o nu are munci. Păi și n-are față, n-are nume. Vorba lui Vântul, no name, no face, no number. Da, bine, o știu și cei de la G4 Media, că, uite, într-o discuție pe WhatsApp cu reporterul G4 Media, femeia care identitate am aflat-o, zic ei, dar am ales să nu o divulgăm, a transmis referitor la identitatea agresorului că nu pot să vă confirm nimic. Deci nici acum doamna respectivă nu confirmă absolut nimic. O dai pe surse și după aia faci pe fata mare și nu confirm nimic. Eu m-am săturat de chestia. Dacă e anonimă, o semnez. Hai să vedem. Ciprian, te rog. Radu Cristescu a publicat numele domnișoarei mult înainte, să ți spun eu aici. Și l-a și zis direct la noi la televizor. Deci dacă cineva a comis păcatul primar, Radu Cristescu l-a comis. Eu sunt al doilea. Am citat în memoria domnului Cristescu. E de vină, da. Ca să-l pară domnul Becali. În primul rând, eu cred că ar trebui să definim niște chestii. Ce înseamnă hărțuirea sexuală raportat la noi români? Pentru că în America, dacă îi spui unei colege de serviciu, ești foarte frumoasă astăzi la birou, probabil americanii consideră că asta este hărțuire sexuală. Acum noi știm pe Tudose de genul mai miștocar, nu? E un termen care nu se folosește. Spurcat în unele cazuri. Exact. Acum omul i-o fi zis că e sexy, că are craci, că nu știu ce. Dar de asta spun, trebuie definit ce înseamnă hărțuirea sexuală. 1. 2. Eu înțeleg că la momentul respectiv o victimă, mai ales o femeie, este greu să... Știu cazuri, știți amândoi că sunt apropiat de fenomenul ăsta judiciar, ca să zic așa, le e greu să meargă imediat după ce au fost violate sau lovite, bătute, le e greu să meargă la poliție, le rușit. Dar... După 3 ani de zile, stai puțin, că acum vreau să spun, după 3 ani de zile, dacă ți-ai căpătat curajul, nu mergi la presă, te duci la poliție și spui, acum 3 ani de zile, când lucram la Parlamentul European, numitul Tudose Mihai m-a hărțuit, mi-a făcut, a venit la 11 noaptea cu Kamasutra în brațe la mine, ce-o fi făcut? Nu ieși în presă, pentru că dacă ieși în presă, înseamnă că, de fapt, evenimentul asupra ta nu a prea produs pagube de natură, să spunem, infracțională, nu? Sau pe care societatea le condamnă. Tine te interesează circul și spectacolul și de asta te duci la presă. Pentru că în momentul când iei bătaie sau când pățești ceva grav, nu te duci la ziar, te duci la poliție. Asta unul. Doi, faptul că se nimerește fix acum cu rotația, nu? Adică nu s-a întâmplat acum 3 săptămâni, nu acum 5 săptămâni, nu acum, fix acum când e rotația și noi am mai discutat-o aseară, Robert. Eu nu te aud, Victor, când zici. Dar trebuie să fie rotația, nu când e rotație. Bravo. Păi nu, că e rotația. E de împărți. Stai să vedem deocamdată. Da, așa. Abia joi e meeting, să întâlnesc profesorii cu sindicaliștii din Sanitas la meeting. Naiba știe ce urmează. Tu ești cam optimist așa, Ciprian, dar mă rog. Nu sunt optimist. Dar nu trebuie să întâlnească sindicaliștii cu Sanitasul și cu guvernul. Trebuie să se întâlnească Nicu cu Marcel, Robert. Și s-au întâlnit ieri, l-au luat și pe Chelemen cu ei.
Și să mai întâlnești și astăzi și mâine. Aia e problema. Ăla pentru că Dândeal mai contează? Da, mă rog, hai că în partea a doua vorbim și de el Dândeal și de ăștia trei. Noi trebuie să privim rotația asta, că am spus-o și aseară la tine și o spun și astăzi. Nu e doar o rotație, e momentul în care Iohannis predă definitiv și iremediabil puterea. Cazarmale. Momentul în care el a semnat decretul cu desemnarea lui Ion Marcel Ciolacu premier, s-a terminat. Cu Cotroceni, cu Pahonțul, hai, cu Coldea, cu ajungem Zăpa, la asta. Cu hai să închidem subiectul cu hărțuirea cu Tudose, că eu vreau să și citez un pasaj din articolul ăsta în care zice așa, Vianet, a încercat să o acapareze la început. Eurodeputatul i-a oferit o carieră unde vrea ea, lucru pe care Florina e, nu numele de cod, Florina, l-a refuzat insistent. Da? Florina e de la Codea? Bună observație. Da. I-a spus că vrea să-i cumpere o mașină de lux, pe care ea a refuzat-o. I-a dat un telefon sigilat, insistând să vorbească doar de pe el. A încercat să o convingă să se mute în același bloc cu el. Am insistat că viața mea personală e viața mea personală. Că hai să mâncăm la prânz, seara împreună, să vizităm nu știu ce orașe, să jucăm șah seara. Mamă, cum e asta, frate? Nu vreau pe mine mai angajat să-ți fac discursuri, muncă legislativă. Nu sunt damă de companie, a declarat Florina pentru jurnaliștii de la Europa Liberă. Asistenta a mai spus că după ce a acceptat postul, europarlamentarul i-ar fi spus să merg în fața lui și a recunoscut la un moment dat că vrea să se uite la fundul meu. I-am spus că este inacceptabil. Multe remarși fizice. Ar trebui să te îmbraci mai mult în fustă, știi că ai craș frumos, ce mironosit să ești. Vorbea cu organele masculine tot timpul, adică își băga probabil scotea. Îl rugam, când mergi cu mine pe coridor, nu-ți bage alea în toate cele. I-am zis că aici oamenii nu se comportă așa. Da? Doamne. În locul ăla unde a fost arestată vicepreședintele Parlamentului European, că a găsit-o cu 3 saci de bani sub pat? Da. Da, acolo sigur, aia au maniere, într-adevăr. Iartă în completare. Zici, Ciprian. Da, acum, cine nu știe pe Tudose cât e de zgârcit, ar putea crede povestea asta cu mașina de lux. O crede lumea că Tudose e vreun țancă, uraganul sau vreun ăsta. Nu, frate, omul e zgârcit. Victor poate că adică e zgârcit. Să uită la bani, nu e genul care să mai ales mașină de lux, să dai seama. N-avea cum să-i cumpere, că el n-are card, mă, n-are cont. Înțelegi? Are la Parlamentul European, are. I-a făcut? Am înțeles. Băi, Victore, fă-mă ceva cu sunetul ăla, mă, că nu te auzi, nu știu ce. Asta mă lucrează tesarii de la RGS. Uite, stai mai aproape de ăla. Da, dacă stai mai aproape e bine, că se întrupe când nu stai mai aproape. Așa, dacă stai. Așa. Cavalii bijelie, strigă cu mine, te iubesc. Așa. Deci, i-au făcut card, deci avea de unde să-i plătească Mișu. Plus că există suficiente mașini care să vând și cu banii jos. Nu e asta problema, da? Vorba lui Ciprian, nu știam așa de generos și atât, dar pe mine altceva m-a șocat. Într-adevăr, deci partea care, cum să spun, e indiciu care te duce către Tudose, a băgat-o pe aia cu șacul. Că toată lumea știe, că, sau mă rog, noi știi că Tudose e mare amator de șac și înțeleg că e chiar un jucător bun de șac. Mă rog, n-am jucat așa cu Tudose, ca să știu, dar așa vorbește gura. Și cu mâna în gips. Și momentul cu mâna în gips. Da. Deci, da. Bă, dar asta e cea mai tare. Stai puțin, trebuie să citesc asta. Victor, stai un pic. Florina a povestit că în acea perioadă, fii atent aici, a venit peste mine în cameră să-mi aduc o carte la 11 noaptea. Bă, al dracu Tudose. Mă trezesc cu o bătaie la ușă. Mă gândeam că e cineva de la hotel, s-o fi întâmplat ceva. Era el. Am deschis ușa, a zis că a venit să-mi dea cartea și îmi zâmbea în toate felurile posibile. Bă, și văd pe Tudose cu fața aia lui zâmbind la 11 noaptea așa. Te și sperii, dracu. Momentul în care m-am panicat, păi te-ai panicat că să-l vezi pe Tudose la 11 noaptea cu freza aia lui și cu fața aia lui, am smuls cartea din mâna lui și de ce eu fi luat cartea din mână? Da. Asta e. Și am închis cealaltă ușă a anticamerei cu cheia. Zi. Cartea de lectură învinge orice sentiment negativ. Era o carte bună. Dar Tudose avea și un trandafir sau o garoafă în dinți ca taurul Ferdinand, și a apărut la 11 noaptea la ușa hotelului, la adăpostul întunericului. Dar mie mi-a plăcut. Mi-a propus să jucăm seara sau, nu știu, noaptea, șah. Și după aia spune, nu sunt damă de companie. Dar iartă-mă, dacă te duci la curve, zici că te duci la un șah sau care e ideea? De ce face analogia între jucatul șahului și damele de companie? Asta nu înțeleg. O fi auzit de gambitul damei și s-a gândit gambit, șah, deschidere. Gambitul damei, nu gambitul damei de companie. Să ne înțelegem. Da?
Gasparov bănuiesc că nu se ducea la curve când juca șah noaptea cu Karpov în finala campionatului mondial de șah, nu? Sau nu și închipuia că se duce la femei. Dar, repet, în rest, poate sunt și niște indicii suplimentare. Nu știu, poate chiar a hărțuit-o Tudose. Bă, habar n-am ce-a face Tudose la Bruxelles. Înțelegi bine, nu mai știu de, mai bine de jumătate de ani ce face în viața de zi cu zi, că e supărat pe postul nostru de televiziune și implicit se răsfrânge și asupra mea. Dar, repet, te acuzi un om sub protecția anonimatului de niște lucruri extrem de grave, care îi pot distruge viața, cariera, familia și așa mai departe, și după aia să te dai rănit că eu sunt Florina cu steluță în față și n-am un nume, n-am o față, n-am nimic, nu mi se pare ok. E turioarul la bătaie, apar la televizor, spune cum te-a hărțuit satirul bătrân, dă-ne și niște indicii, spune-ne secția de miliție la care ai depus plângerea, vorba lui Ciprian, și de aici încolo să lăsăm organele abilitate să-și facă treabă. Mie, din toate chestii, pozele care apar, din toate ipostazele în care apare Tudose, asta mi se pare aia care pute... Uite, deci, dacă îl vezi la 11 noaptea, frate, înțelegi, bătându-ți în ușă, uite, fii atent așa. Cu prosopul în jurul bustului, ca marică. Cu fața asta, pe cum dracu să nu te sperii, mă? Păi, lasă-mă poza, lasă-ne porn. Deci, gândiți-vă că deschizi la 11 noaptea, auzi o bătaie în jad la hotel. Da? Și tu, femeie, nu contează. Și bărbat, dacă ai fi. Uite așa, om în toată firea. Deci om în toată firea deschis ușa. Deschis ușa de la camera de hotel și te trezești constant în față. Și având și o carte în mână. Așa, stând cu o carte în mână și uitându-te la... Să-i facă ochii așa ca girofarul în cap, înțelegi? Pac, pac, pac. Și duci și cu o carte în mână. Ce dracu să faci? Că nu e vorba de hărțuire sexuală, primul lucru pe care ți-l remintezi. Nici nu știu dacă mai smulgi ușa. Asta o cred, că am cuiat și ușa de la anticameră cu cheia. Deci ca băgare repede, că a pus și un scaun în ușa, am mutat și un dulap să nu intre peste ea. Păi dacă a venit cu fața asta, Tudose, s-a terminat. Deci nu mai era nimic de făcut. Filmul erotic s-a transformat în film horror. Olo! Bă, nici scandalurile sexuale nu ne ies în țara asta, mă. La noi tot ce înseamnă chestia asta cu scandaluri sexuale, cu cutare, unu, ba, victima se dovedește până la urmă că a fost o manglitoare sau un manglitor sau mai știu eu ce n-ai, că mai sunt și cazuri de-astea cu el hărțuit de ea sexual, am auzit și de-astea pe România, sau avem de-a face cu situații de-astea în care, bă, dacă, vorba lui Victor, dacă tu reclami un atac sexual, o hărțuire, vino, bă, spun-o public, asumă-ți chestia asta, că ar fi o lecție bună și pentru alții, să nu cumva să mai facă așa ceva, nu? De ce n-ar fi? Păi să iasă... Păi da, știi care e problema? Știi care e partea gravă? Da. E exact ca la lupta anticorupție. După, e ca în povestea lui Petrică cu Ionică cu lupul. Poate sunt femei, sigur sunt femei, care probabil pățesc nenorociri dintre astea în jurul unor oameni importanți. Și nu mai au curaj să iasă din cauza unor fake hărțuiri dintre astea. Aici e buba. Da? Adică, cum s-a întâmplat și cu lupta anticorupție. Au făcut atâta anticorupție că adevărata corupție n-a mai ieșit la nivel. La fel și acum. Păi aia, da. Auzi, de atâta lupta anticorupție a început să țină lumea cu corupții, mă, mâncați așa, după modul în care cum au făcut-o. Adică, cum să spun, îți vine să ții, și dacă vezi o filmare acolo, când ia banii, îți vine să ții cu el, mă, când știi ce a făcut DNA în istoria recentă, nu-i mai crezi pe ea de la DNA. Aici are dreptate Ciprian, este decredibilizat cu totul fenomenul. Ca și povestea asta, că și în America, nu vă uitați cu demența asta, cu Mituș, a adus unele că până 7-8 le-a băgat nu știu ce actor celebru mâna sub fustă. Bă, mâncați ești gurata în 78 și suntem în 2023. Păi cine dracu te mai cred? Da. În afară de sistemul ăla inept de justiția lor, care, mă rog, într-un final, până la urmă, tot ajunge la niște... Mă rog, îi condamnă și pe aia selectiv, după cum ați văzut. Și mai recunosc ei să mai înțeleg la bani cu doamnele și într-un final se rezolvă. Dar în rest, uitați-vă și la toată panorama aia cu... Cum îl cheamă pe ăla? Piratul din Caraibe, că uita aia cu Johnny Depp. Da, bine, acolo e ceva, a fost... A câștigat. Păi așa, a câștigat, mă rog, a câștigat până la urmă dând niște bănișori lui doamna ca să, mă rog, să se închidă chioșcul, dar aia nu se lasă, că vrea mai mult, că e falimentar. Știi, tocmai de asta se decredibilizează niște chestii cu lanțul ăsta... non-stop, dar mitu, dar numai că la noi e mitu sub protecția anonimatului, înțelegi? Că noi nici măcar un mitu cinstit nu putem să facem. Ia-și fă și zi, iată nenorocitul, banditul, satirul și a făcut și mi-adres și mi-a nu știu ce. Ia-ți zis tu Tudose care curmișto, șoc și groază.
Băi, ești rău, mă. Cum, mă, săraca fată, sufer. Acum, eu cred că... Pe vremea noastră, când eram noi mai puștani, dacă îi ziceai luna care curs și craj mișto, era o chestie de apreciere. Și se simțea flatat. Spre deosebire de nasoalele alte, ea are. Mă, acum, frate, e hărțuire sexuală. Lasă-mă, dracu, în pat. A pus mâna pe aia, Mișu, a trântit-o în pat, printre cărți, iepuraș de pluș și așa mai departe. Și piesele de șah, pe tabla de șah a pus-o. Cu tabla de șah, a bătut-o cu tabla de șah, a făcut ceva. Adică prea absolutizăm și ducem la niște chestii. Poate să fie o mitocănie, poate să fie o aluzie, într-adevăr, poate să fie o apreciere sinceră, poate să fie o grămadă de lucruri. Da? Dar, repet, atât timp cât îți asumi să-l distrugi pe unul, din toate punctele de vedere, familial, profesional, politic, cum vrei și tu, păi asumă staticul și identitatea de hărțuită. Da. Aș vrea să trecem la subiecte, neapărat că ăsta ar fi neserios, să fiu foarte bineînțeles, cred că eu știu personal, știu, cu nume, cu prenume, cu nu știu ce, un europarlamentar român care și-a mutat amanta la Bruxelles. Nu de ieri de azi, de ani de zile. Deci a mutat-o acolo, a angajat-o la cabinetul lui de europarlamentar, i-a luat și copilul și apartament, o ține acolo, așa mai departe, da? Sub acoperirea asta de asistentă la cabinetul parlamentar. Da? Deci știu exact cazul, în toată voie știe, cred că oricum tot parlamentul pe noi avem unul, să zicem, pe care știu eu, ori fi mai mulți. Bănuiesc că sunt spețe de genul ăsta la fiecare, în fiecare țară care trimite europarlamentari. Inși care abia așteaptă să scape de acasă de la neveste, să-și ia câte o asistentă tinerică și să zică, bă, 5 ani de zile, stau cu aia pe acolo, pe la Bruxelles, fa, ne plimbăm, mai zicem că mergem la Strasburg, mai zicem că mergem la Paris, mai mergem că delegații, că una alta, că nu știu ce. Deci să fie foarte clar. Bruxelles, din punctul ăsta de vedere, este un mare bordel. Da, adică e cu... își mai și schimbă între ei la un moment dat asistentele. Le mai dau, iau-o tu pe asta, mai dă-mi și mie pe aia, mai... ca să fie foarte clar. Nu e, ba, acolo fiind și țara, fiind cu libertate absolută, așa, să schimbă și între ei. Da? Bun. Deci să ne înțelegem. Și nu o spun eu, o spun inclusiv rapoartele Parlamentului European, unde există o comisie în care se discută astfel de spețe, că la un moment dat ăla găsește altă amantă și vrea să o dea pe aia afară și aia reclamă nu știu ce și e o nenorocire întreagă. Deci se ajunge la judecata staborului de la Parlamentul European, care vine și încearcă să o facă pe aia fie să spună, fie să nu spună, cum s-a întâmplat și cu asta noastră cu românca, să nu o dea afară ca să nu piardă niște drepturi, să-i găsească o formulă de compensatorie pentru plecarea de acolo. Te rog, Victor. Da. Au de la fonduri europene. Dacă schimbăm documentele ca să-ți asigurăm compensații financiare din banii europeni. Nu e fraudă la... Asta e culmea. Nu cred că e fraudă, pentru că după ce s-a liniștit situația, nu se putea face acest demers fără, să spunem, acordul lui Tudose. Deci probabil și Tudose, după ce i-a trimis acel document pe care l-a și publicat, după aia și-a revenit și-a lasă-o în pace să nu fie dat afară ca o măsea stricată. Deci asta ca să arate și mai tare adevărata fața problemei. Eu ca parlamentar am avut o fată la cabinet, înțelegi, din Constanța, o domnișoară, să fie foarte clar, angajată, pe bune și așa mai departe. Și la un moment dat, pentru că dădea chisul și am vrut să înlocuiesc doamna respectivă, aveam nevoie de un alt. Este aproape imposibil să dai afară un om pe care l-ai angajat la un moment dat cu carte de muncă, nu numai la cabinet parlamentar sau ceva, și dacă l-angajezi în propria firmă. E o întreagă tevatură, e o nebunie. E clar că nu se poate decât eventual cu înțelegerea părților. Dacă partea care trebuie dat afară refuză și te dă judecată, să lungește sine die, e o nebunie întreagă. Bun, acum hai să ajungem la chestiuni însă mai serioase. Măi, fraților, văd pe Digi24 titlul următor. Și vreau să ne lămurim. Și cu video și cu nu știu ce. Și e peste tot subiectul. Cum a ajuns Rusia să provoace Ucrainei un dezastru echivalent cu detonarea unei arme nucleare fără a folosi bomba atomică? Noi suntem în următoarea speță. Și vreau să fiu bineînțeles, nu o luați iarăși cu putinisme, cu rahaturi din categoria asta.
Dar, după cum rezultă din toate ziarele care mai au, sau ziariștii care mai scriu cât de cât serios apropo de ceea ce s-a întâmplat cu barajul ăsta din Ucraina, încă nu își poate să spună nimeni cu mâna pe inimă, jurând la icoană și așa mai departe, în afară de ăia care sunt în servicii secrete sau implicați direct în actul respectiv, care a fost un act de bombardare, cum să-i spunem, de detonare, de dinamitare a barajului, cine a făcut-o? Deci nu se știe deocamdată dacă rușii, dacă ucraineni. Dar Digi24 nu că își pune întrebări, semne de întrebare, care are vreun dubiu, care are vreo mică tresărire sau ceva. Nu, frate. Deci ei titrează la fel ca alții. Deja au stabilit, ca la Nord Stream. Vă aduceți aminte? La Nord Stream au zis ei, rușii, domnule, au bombardat Nord Stream. Și toată lumea s-a întrebat, de ce pizda, mă, s-ar fi bombardat rușii Nord Stream, mă? Ca să-și taie niște... Păi la fel și aici. Aici, așa aici. La fel și aici. Zice, Rusia, ce, cum a ajuns Rusia să provoace Ucraina, nu știu ce. Deci rușii, bă, ăla barajul nu era, mă, pe teritoriul cucerit deja de ruși? Ba da. Nu alimenta, mă, cu apă Crimea care e cucerită de ruși încă din 2014? Ba da. Nu, da? Stai puțin. Așa? Canalul Crimeei care alimentează cu apă Crimea a fost oprit în 2014, dacă nu mă înșel, de către ucraineni, au barat canalul și în 2022, acum, la sfârșitul anului trecut, după ce rușii au ocupat regiunea, au deschis înapoi canalul ăsta care alimentează Crimea. De, noi trebuie să înțelegem că în Crimea nu e deloc apă. Nu că doar pentru, nu mă refer doar la agricultură, apă potabilă e foarte proastă, calitativ, conține foarte multe săruri, nitriți, nitrați. E o problemă de strategie a rușilor. Acum eu am citit și vreau să spun că Digi24 nu face altceva decât să preia ce a spus președintele României, da? Că e o crimă produsă de ruși. În schimb, dacă o să citim toate analizele, o să vedem că cei care susțin că rușii au făcut asta, au făcut-o din motive militare, pentru că au invadat, au lărgit delta Niprului în partea de sud, înspre frontul de sud, deci la apropiere de Marea de Mare, și în felul ăsta să poată să-și apere mai ușor pozițiile, adică de la un kilometru lățime de traversat amfibiu, cum pregăteau așa zisele trupe ale lui Zelenski, acum au ajutat nu știu câți kilometri. Dar pe partea înaltă, rușii, dinamitând podul ăsta, au oprit alimentarea canalului Crimeei cu apă, au blocat tot ce înseamnă agricultură și irigații. Deci, e atât de, din punctul meu de vedere, mi se pare că e mult mai grav să-ți lași o peninsulă pe care tu deja ai înglobat-o în Federația Rusă, da? Deci e deja acolo, spre deosebire de celelalte patru regiuni ocupate în ultimul an, să o lași fără apă, să creezi o adevărată convulsii sociale și probleme de viețuire, efectiv, doar pentru niște chestiuni de astea militare, de strategie, deci pare așa de ciudat. De asta zic că, din punctul meu de vedere, cred că este fix pe dos. Ucrainenii au și amenințat, dacă țineți minte, anul trecut batalionul Azov a amenințat că ei vor arunca în aer acest baraj de la Kakhovka, pentru ca să fie sigur că Crimea nu va mai fi alimentată cu apă niciodată. Da, Victor, te rog, mi se pare din ce în ce mai... Nici nu știu cum să-i spun, adică toată lumea a început să preia genul ăsta de informație, să spunem, oficială, nici măcar oficială, da? Direcționată pe anumite zone, fără o minimă analiză critică. Bă! Eu a definit foarte corect fenomenul ăsta, așa zis, jurnalistii. Se cheamă presă la Jghia. Decide o comisie formată de nu știu cine că rusul e vinovat de povestea asta. Să dă drumul la informație către toate guarnele, către tot releul, cum zici tu, dă drumul către orice. Și aia au atât de multă imaginație încât nu schimbă nici măcar titlul. Da. Nu, cum a venit, așa o dăm, ca să nu avem vorbe la proces. Și mă uit, nu stau să mă încerc acum cu concurența, mai ales că n-am probleme în punct de vedere al cifrelor, dar aceeași poveste se întâmplă și la vecinii de la CNN Pipera, ca să zic așa, vecinii mei din capul străzii. Prățioare,
s-a dat ordinul de zi pe unitate, că rusul e de vină, cum a zis Iohannis, mulți ani de zile pentru orice de aici încolo o să fie de vină Putin, și atunci o dăm exact așa cum este. Nu mai contează, nu mai avem îndoieli, nu mai avem nimic, nu mai suntem presă, suntem direct propagandă cu acte în regulă. Așa a decis comisia, așa difuzăm și noi mai departe. Ceea ce e o tâmpenie, pervertește și strică tot ce a mai rămas din meseria asta de ziarist, jurnalist, zici tu cum vrei. Am decis noi, șefii, la comunicarea oficială că rusul e de vină și că rusul e tâmpit, e inconștient, e bețiv și e în stare la băutură să-și distrugă singur poporul și să-și arunce în aer resursele, cum a fost și la Nord Stream, așa o dăm toată lumea. Stai, mă, frățioare, că pe modelul ăsta, iartă-mă, ferească Dumnezeu, dacă mâine se detonează, Doamne ferește, o ceva nucleară, da? Bă, și o centrală nucleară, dacă aia de la Zaporojie mâine sare în aer, da, așa, o să avem aceeași dilemă. Bă, cine a bombardat-o? Adică în mileniul 3, în secolul 21, într-un moment în care și dacă trag un pârț în studio, mă aude o dronă, un satelit, ceva, se întâmplă, știe unde sunt, mă termoscanează, știu aia că stau aici în curte la Romexpo. Bă, noi nu reușim să înțelegem cine a făcut-o, adică, bă, toți sateliții, toate camerele, tot nu știu ce, bă, nu vi se pare, mă, foarte ciudat, mă, că trăim vremuri în care, adică ăștia s-a ajuns la inventarea ochelarilor ăstora extraordinare, au prezentat Apple, intrăm în metavers, s-a ajuns la situații în care conducem mașini electrice, mai avem puțin, iese unul, a ieșit de ună, îți vorbește și Tucker Carlson în primul lui episod pe Twitter despre chestia asta, vorbește despre extraterestri, despre recuperarea unor nave intacte, adică sunt bă, și noi nu reușim să ne dăm seama cine a aruncat în aer Nord Stream-ul într-o zonă care era puternic supravegheată, cine i-a detonat barajul ăsta de la ucraineni. Acum am zice cineva, zice, ai văzut că s-a găsit o cizmă de scafandru a marinei americane lângă craterul de la Nord Stream? Bă, s-o fi întâmplat așa, de eu vă reamintesc că cu o săptămână înainte de a se detona, sau câteva luni înainte de a se detona Nord Stream-ul ăla de la Hat, așa, au făcut exerciții americane în Marea Baltică. Deci nu putem vorbi despre... A găsit un cizmă la locul crimei, da? E sigur americanul care a detonat conducta. Cu cizme, porterii de la televiziune de știri la inundații? Da, n-au găsit nicio cizmă. Cum e scafandrii? Apropo de cât de veridice sunt toate informațiile de genul ăsta. Intră scafandru cu cizme în apă, cizme de cauciuc, de alea de pescar, la mare adâncime. Pă bune, suntem ridicol ajungând să comentăm toate tâmpenile astea și exact cum spuneai tu, bă, frățioare, acum se desfășoară sub ochii noștri ancheta live în sângeroasa crimă din Berceni, Dumnezeu să o odihnească pe fetița aia de 12 ani de zile pe care nu se știe încă cine a omorât-o. Bă, nene, televiziunile de știri se bat în imagini luate de pe camerele de luat vederi din zonă, care cum a prins, care cum a găsit un vecin amabil, care cum a găsit un magazin, care cum nu știu ce. Și iartă-mă, zona aia din Berceniu Profund nu cred că e vreun obiectiv militar, industrial sau strategic care să fie monitorizat ca la Balamuc, da? Iar barajul de la ucraineni, Nord Stream-ul și tot, mă, nimeni nu le monitoriza. Poate toată lumea să le arunce în aer fără să rămână nicio dovadă. Reușim să găsim noi dovezi sau indicii despre crima din Bercen pe dreapta, da? Cu camerele de luat vedere ale particularilor, mă, dar acolo nu supraveghează satelitul, nu supraveghează drona, nu sunt camere de luat vedere, nu e nimic, nene, e pustiu. Da. Dar vreau să mai spun ceva. La noi, hai să încep, știți câți oameni au murit în urma exploziei barajului Cahovca? Vă spun 24. Nu, ci că 24 ar fi, mai nou, nu știu, bas 24... Deci noi, la noi să vinde iluzia asta, că noi suntem mereu cu pericolul, aoleo, dacă bubuie vidrarul, aoleo, dacă bubuie barajul Bicaz. Și avem senzația că dacă s-a întâmplat nenorocirea asta de la ucraineni, automat se produce o viitură și e calamitate naturală, nu pe sistem de atac nuclear, că așa ziceau anumiți oameni din presă. Nu e așa, deci ăla e un baraj de câmpie în care apa se deversează și inundația se produce treptat. Deci cele mai mari pagube în chestiunea barajului le au cei care foloseau acea apă pentru alimentare cu apă și irigații.
Nu e o chestiune de a, știu și eu cum, de a provoca un șoc social, o traumă în rândul oamenilor de acolo și în felul ăsta să se ralieze împotriva rușilor, pentru că nu e genul ăla de baraj. Deci de asta și victime ar putea fi până la 16.000 de victime, adică le pătrunde apa în casă, nu? Cam asta se insinuează. Dar eu încă o dată până acum n-am auzit de un număr de morți care să zici că, domnule, a fost cauzat de o viitură imensă care a venit și i-a luat pe aia pe acolo sărace cine... Cred că mai mulți oameni decedați și răniți sunt la niște inundații mai serioase cum au fost cele din Europa relativ recent. Da. Păi uitați la italieni cu inundațiile alea. Să rămân cu această, oricum, mai adaug puțin o nedumerire asta între noi. Victor Cazieri... Nu suntem raportat de cele 24 de victime, cred că am citit altă știre. Deci Ciprian are dreptate, momentan nu e raportată nicio victimă. Doar prezumtive 42.000 de persoane afectate. Da. Dacă sunteți pe canalul de YouTube Hai România, apăsați și butonul thumb up, ne-ar ajuta foarte mult. Dacă nu v-ați abonat la acest canal, faceți-o, pentru că e bine să fim cât mai mulți. Ne întoarcem însă la actualitatea internă. Voiam doar să mai adaug faptul că mi se pare o mizerie pentru presa mondială faptul că la astfel de evenimente care pentru ziariști ar fi, cum să spun, o încununare a carierei, ar fi momentul de glorie, dacă am dat, bă, nu există reporter la fața locului. În toate războaiele lumii până acum, până și la momentele în care nu existau telefoane mobile, nu exista mai nimic, existau corespondenți de război. Marile jurnale de știri, marile jurnale gazete online sau tipărite de lumea asta, n-au bă corespondenți de război la fața locului. Să ne transmită și nouă de acolo, apropo, uite, de numărul victimelor. Să zică, bă, sunt, nu sunt, ce se vorbește, ce se întâmplă. Nu e unul. Toată lumea scrie după, zice, e o bătălie, de exemplu, pe Telegram în momentul de față. Toată lumea caută canale pe Telegram unde să pun filmări ale unora care sunt pe acolo până zonă. Da? Uite, ăsta pe care le difuzăm și noi în momentul de față. Eu nu vorbesc de trusturi mici de presă, da? În România, măcar. Dar vorbesc de astea mari, bă, CNN-ul, Fox News, BBC-ul, bă, să fii... Aia panglicii războiului, Robert, după care s-au mai dus de fiecare dată când a venit cât un șef de stat sau de guvern să-și declare prietenia pentru Zelenski și solidaritatea cu eroii, cu poporul ucrainean. Atât. Vin cu aeronava președintelui respectiv sau cu aeronava însoțitoare și pleacă la fel. Bă, da, Victoare, îmi dai și mie voie să spun cum a zis-o și Tucker Carlson. Vă recomand primul episod al lui pe Twitter. E foarte interesant. Are nerv, are verbă. E ok, e Tucker Carlson în continuare. Bă, frate, barajul, explozia barajului ăsta din Ucraina a dus iarăși într-un orizont de așteptare... plasat incert în nu se știe când, în ce perioadă, discuția despre contraofensiva ucraineană. Acum se spune că nu mai merge contraofensiva, că e nămol, că alea, că nu se mai poate face. Ca să-ți citez, un om care se pricepe la treburile astea, dar mă rog, nu dorește să devină și publică poziția lui, acum ucrainenii au un motiv justificat să le spună americanilor și tuturor celor care îi presează că mai amână o lecuță contraofensiva pe care nu sunt în stare să o declanșeze. That's life. Dar dacă mai vin niște bani pentru armata ucraineană și niște echipamente, ei se pregătesc în continuare pentru contraofensiva care va fi amânată pentru la toamnă. Robert, ucrainenii se pregătesc de contraofensiva asta ca Borcea pentru Liga Campionilor. Exact. Planul tot pentru contraofensivă o să se pregătească. Da. E penibil, a devenit totul grotesc. Plus că vorba ta, bă, frățioare, bă, eu conflagrație, nu, care risca să se transforme la un moment dat în cel de-al treilea război mondial. Toată omenirea participă într-un fel sau în altul. Ține cu unul sau cu altul, în funcție de ce. Toată lumea bagă bani și armament cu ghiotura în Ucraina. Bă, și mor în fiecare zi. Sigur, victimele sunt victime și tragică orice pierdere de viață omenească. Bă, dar mor în fiecare zi mai puțin oameni decât în accidente rutiere în sectorul 3. Da. Ce de la mă mâncați în gurăță, în care, repet, s-au pompat sute de miliarde de dolari din toate părțile planetei. Păi te așteptai să fie acolo pârjor, să nu mai existe nimic la cât armament s-a cărat acolo și se folosește, da?
Stai, eu cred că a dormit Manu. Manule, de ce mă dai pe mine și nu-l dai pe Victor când vorbește? Da? Nu știu, te-ai trezit? Hai că e, uite, auzi că e viu. Ok, da, ai dreptate. E clar. Hai să-mi certăm puțin dacă ești de acord, Victor, cu Ciprian. Da. Că l-am văzut și aseară în emisiunea de la Metropola. Nu știu dacă susținu și la tine aceleași lucruri. El este convins că se produce rotația guvernamentală. Da? El e ținut între noi convins. Da, pe asta, eu nu sunt convins, eu știu. Băi, asta îmi place, frate. Noi nu suntem convins de pe noi. Hai te rugăm, Cipriane, zile, tată. Da? Două, trei și... Deci, încă o dată. Dacă o să privim rotația asta ca pe o chestiune în care se schimbă garda la palat, o să ne ducem într-o confuzie alimentată de băiețești. Noi trebuie să privim rotația ca pe o cedare de putere, o predare de regim, că cu mai mici sau mai mari influențe sau valențe, noi acum suntem la încheierea regimului Iohannis. Că regimul Iohannis n-a fost atât de contundent ca regimul Băsescu, e adevărat, dar a fost un regim în deplinătatea termenului. Și acum acest regim se predă, a fost determinat să se predea, că nu s-a făcut de bună voie, dintr-o dată regimul Iohannis a zis, gata mă, Marcel e băiat de comitet, îi predau eu toată puterea, eventual la anul să și pună de alianță PNL-PSD și să preia ei puterea. Nu s-a făcut așa. Uitați-vă cât de complicat s-a ajuns. Inclusiv vorbele lui Iohannis de acum câteva luni de zile, prin care spunea că sub nicio formă să-l pună vreodată pe Ciolacu premier. Cum s-a ajuns aici? Păi prima și cea mai importantă etapă a fost creșterea impresionantă a AUR. Da? De ce? Pentru că în jocul ăsta de putere de multe ori se joacă cu chestiuni așa aproape metafizice, adică nu e neapărat de formal. În momentul în care, de exemplu, AUR s-ar fi raliat cu PSD-ul împotriva unui Iohannis care alegea să arunce țara în haos politic, atunci soarta lui Iohannis ar fi fost clar pecetluită. De ce? Că aveai AUR, un partid, partidul superstar al momentului, da? Care are vizibilitate, are o comunicare publică foarte bună, peste care puneai greutatea PSD-ului și cu o organizare foarte bună. Deci suspendarea lui Iohannis era aproape ca și înfăptuită. Și atunci, că fiind AUR-ul superstarul momentului, Iohannis a înțeles că nu mai poate forța o rotativă în favoarea lui, în sensul de a nu mai pune pe Ciolacu premier. La rândul lui Ciolacu, în interiorul partidului, a avut grijă să țină lucrurile unite și să nu fie o falie destul de evidentă în interiorul PSD și care la un moment dat ar putea colabora cu Iohannis și cu premierul Iohannis din interiorul PSD. Și am ajuns la momentul de acum 3 săptămâni când s-a intrat în linie dreaptă cu rotația, numai că a apărut din neant greva profesorilor. Ce rol a avut această greva profesorilor? Să aducă totuși inițiativa în zona negocierii rotației tot la Cotroceni, da? Adică fie rotația să fie amânată și să rămână Ciuc acolo și în felul ăsta să înfăptuia totuși planul lui Iohannis, fie chiar dacă forțat de împrejurări Iohannis avea totuși să-l desemneze pe Ciolacu, îi propunea un ministru de finanțe în persoana lui Cosmin Marinescu, consilierul lui prezidențial, care oricând putea să-i tragă preșul de sub picioarele lui Ciolacu, pentru că dacă ministrul de finanțe nu-ți dă avizul pe orice proiect de hotărâre de guvern, de OUG sau orice faci, nu poți să intri cu el în ședința de guvern. Deci nu funcționează și pe ministrul de finanțe nu poți să-l demiți. Deci era clar tot o zonă de influență și control asupra lui Iohannis. Iată că, a lui Ciolacu. Iată că nici faza cu Marinescu nu s-a putut face, mai mult decât atât. Când Ciolacu a ieșit și a anunțat că suspendă negocierile rotației pe durata grevei, de fapt, a anunțat ceea ce Iohannis vrea să anunțe. Și ăla a fost semnalul clar că cine l-a susținut până acum pe Iohannis nu-l mai susține și că îl susține pe Ciolacu. Și aia a fost, dacă vreți, din punctul meu de vedere, predarea definitivă a regimului Iohannis, în care s-au încercat toate variantele și de amânare și de aruncare în aer la rotație și controlul prin Marinescu și n-a funcționat din niciuna și de aceea ea se produce. Pentru că Ciucă își va da demisia, adică relația Ciucă-Ciolacu este atât acum mult mai puternică decât relația Ciucă-Iohannis și Ciucă, om de cuvânt, militar de carieră, nu poate să nu-și mai țină cuvântul dat, adică că el își va depune mandat. Atâta oară ar fi când nu și-ar ține cuvântul dat militarul ăsta și omul ăsta de carieră și de cuvânt? Te întreb eu.
Cred că în cazul de față contează și faptul că l-a dezamăgit Iohannis, adică l-a cam lăsat în pom și în schimb de partea cealaltă Ciolacu a știut cum să relaționeze, să păstreze. Hai mă, să băi, să fim corect, mă. Dacă nu era Iohannis, Ciucă nu exista, mă. Ciucă nu exista dacă nu era Iohannis. Bă, deci dacă Iohannis Ciucă, cu era unul dintre, ca să-l citesc pe Cristoiu, generalii besencizme care imiteau opinii în calitate de rezervist despre războiul din Ucraina, unde Putin e de vină de toate. Aș vrea să vă corectez puțin. Dacă nu exista generalul Hăpău de la contrainformații militare, nu exista Ciucă. Păi vezi? Da. Și generalul Hăpău s-a pensionat, am înțeles că acum reintră din nou în grațiile prezidențiale, dar nu mai e un jucător. Nu contează cum a ajuns acolo. Încă o dată, din punctul meu de vedere, oamenii politici ăștia de primă mână sunt niște avataruri, nu sunt niște self-made men. Au ajuns acolo luând-o de jos, muncind, câștigând bătălii politice și electorale. Normal că sunt oamenii cuiva, au fost împinși în față de cineva, dar trebuie să analizăm poza la zi. În poza la zi, Nicu și Marcel egal Love, Nicu și Claus nu mai egal Love. Bine, hai să terminăm cu plicticoșii ăștia, că mă enervă. Deci tu spui că se produce rotația guvernamentală, da? Da? Zilele astea. Adică zilele astea însemnând ce? Păi stai puțin, că pleacă Iohannis vinerea, dacă nu se face până vineri, Iohannis nu mai stă la palat. El îl mai găsesc luni încolo. Cred că Iohannis contează doar în momentul desemnării și atât. Păi nu mă, dar ăla trebuie să depună și el demisia undeva, trebuie să ducă undeva unde o depune. E deschis la registratură, cred că și când e plecat Iohannis de acolo. Am înțeles, da. Zi, Victor. Păi asta zic, deci luni la prânz spre marți dimineață sau spre seară. Am înțeles, da. Bă, trebuie să abordăm un subiect, nu știu de unde să-l apuc. O să-l dau mai tare mâine cu Bogdan Comaroni pe chestiunea asta, dar l-am promis și vreau să aflu și punctul vostru de vedere. Nu mi-o luați în nume de, cum să spun, de conspiraționist, ca să zicem așa, dar am văzut foarte multe gazete online, serioase alminteri, folosind, apropo de cutremurile din zona Aradului, alăturarea ciudate. Deci un ciudat sau ciudate cutremure, apropo de Arad. Sigur că am văzut pe rețele de socializare și în diverse postări vorbindu-se din nou, despre misteriosul sistem HARP. Da. Bă, iar dau ăștia, fac ceva, să întâmplă. Alții au început să vorbească inclusiv despre extraterestri. Te doare mintea, până și Tucker Carlson, cum spuneam, abordează subiectul cu extraterestri, pentru că a ieșit un tip care a lucrat până acum câteva luni de zile, înțeleg, la o structură din asta armate americane care se ocupă de obiecte zburătoare neidentificate și care susține cu subiect și predica nici mai mult, nici mai puțin decât faptul că armata americană a intrat în posesia unor nave extraterestre complete. Deci nu rămășițe sau nu știu ce, chiar complete. Și asta o spune unul care, mă rog, despre care vorbește până și Tucker Carlson în primul episod, cum spuneam, pe Twitter, dar acolo, să zicem, poate omul a vrut să-și facă publicitate și a zis să iasă cu un subiect bombă. Și a zis, bă, cum fac eu să află lumea că m-am mutat pe Twitter, hai să o bag pe asta cu extraterestrii că prinde la tot natul. Dar acum vreau și vin și vă întreb. I-am văzut pe ăștia de la Institutul de Fizică a Pământului care brusc se treziră după ce zeci de ani ne-au spus niciodată că ar exista o falie din asta cutremurătoare în zona Aradului, ne spun acum că da, ea există acolo, dacă era inactivă și că s-a activat brusc. Bă, dar halul ăsta, adică în câteva luni de zile, săptămâna și la fiecare săptămână două, chiar trei cutremure pe săptămână, despre ce este vorba aici? Dăm în fandaxie dacă ne punem întrebări, crezi, Victor, în legătură cu fenomenul, sau îl tratăm la capitolul, da, bă, mai sunt cutremure și la Arad, nu numai la Vrancea, numai în Vrancea. Întrebările sunt justificate și asta am întrebat și eu, că știi că la precedenta tremure ăla de la Târgu Jiu, când erau, mă rog, în Gorj, în general, când erau alea, a început zgâlția la pe la Timișoara și pe la Arad din când în când. Și am întrebat, bă, nene, am înțeles, bun, noi știam de Vrancea, ok, eram niște țărani proști, nu știam și de restul țării. Acum aflăm de la voi că și zona Gorjului e o zonă seismică, dar a fost așa mai ascuns. Acum aflăm și că zona Banatului e o zonă seismică. Păi spuneți-ne dracului odată că toată țara e o imensă zonă seismică și să ne așteptăm. Nu că am putea face ceva, că nu putem face nimic. Hai să fim serioși, da. Într-adevăr, sunt cum să spun, niște fenomene care, mă rog, ei, oamenii de știință, zic că sunt explicabile. Din punctul meu de vedere, e foarte greu să se întâmple niște mișcări de astea încât într-o perioadă foarte
scurtă de timp raportat la istorie, să se concentreze numai pe scrie. Nu știu dacă ați remarcat. Bun, eu am și aplicația aia de cutremuri, că mi-am instalat toată scrie, ne-a Fandaxia cu gorjul, da? Și te uiți, bă, frățioare, ăstea care sunt mari și care fac nu știu ce, să duc pe o anumită zonă, da? Da. Îi toacă pe ea vreo săptămână spre două, după care brusc dintr-o dată să liniștește activitatea telurică, să vorbesc și eu, așa, mai sunt numai de la de 2,8, 3,2 maxim, nu știu ce, și brusc să mută urgia în altă parte, da? Iar îi ține și pe ea o săptămână, îi cocoșează, iar pleacă de acolo și iar rămâne ea în 2,8, 3,2. Hai să ne lămurim o dată, să ne spună dracu cineva, din punct de vedere științific și probabilistic, statistic, cum e posibil să... Sau de ce se întâmplă? Bine, o să se mișcă pământul. Bine, asta o știm toți care am făcut o lecuță de școală, da. Stai un pic, că cred că din nou am un curier la ușă. Fugi la curier, că mai avem câteva minute și uite, îl întreb pe Ciprian, care e... Cu... Și revin. Da, care punctul lui de vedere? Bă, tu ești pe la Vâlcea, Cipriane, nu? Da, da. A, păi următoarea... Putenia profundă. Următoarea zonă seismică acolo, e tot. S-a terminat. Deci ai mare grijă. Că așa, uite așa fac seismele în România, da? O iau de la Vrancea să mută la Târgu Jiu. Păi da, da, aici nu sunt de la Hart. Aici sunt de la Catiușa, aici ni le dau rușii. De ce? Păi suntem în partea asta la altă de lanț carpatic. Zici că sunt mai aproape, Huntington. Da. Bă, bune, tu spui vreo... Te întreb omenește, nu ca specialiști discutăm acum și nici nu vreau să dăm în fantaxie, cum spuneam, că nu-și genul. Dar nu ți se pare așa că e ceva ce ne scapă? Nu știu, am sentimentul ăsta. Tu știi că eu sunt inginer și la mine e simplu. Unu și cu unu fac doi. Corect. E limpede că tehnologia, că tot vorbeai de căștile, că aia de la Apple, de realitate virtuală, e clar că tehnologia... poate ajunge la un nivel în care să, nu neapărat să declanșeze cu tremure, dar să le, nu știu, să ridice probabilitatea producerii lor. O creștere a probabilității producerii de cutremure, creștere artificială. Din punctul meu de vedere, se poate. Poate fi realizat la un moment dat sau cine știe dacă ne țin ăștia tehnologia ascunsă, poate deja s-a întâmplat. Ceea ce nu-mi explic eu, că nu e așa, ne punem toți întrebări, cum erau cele 5 întrebări ale unei știri? Cine, unde, când, cum și de ce? De ce în România? Adică, ok, să zicem că americanii cu harpuri, dar ce treabă ar avea cu noi? Dacă s-ar produce pe acolo, prin Crimea, ai zice că sunt motivați de chestiunea războiului sau în China. Sau dacă îți arăt mesajele pe care le primesc eu pe Facebook de la oameni care îmi spun că se sapă deja după gaze de șist și că ăsta este momentul în care de-aia să produc cutremurile, adică eu primesc niște, dacă le-aș lua de bune toate informațiile astea, chiar că aș da în fandaxie. Adică zice, bă, vreau să-ți spun că noi avem zăcăminte în România, nu știu cum e pe la alții, dar noi avem în România zăcăminte de gaze astea convenționale, descoperite relativ recent, în care exploatarea lor e mai scumpă decât ceea ce exploatează deja Romgazul și OMV Petrom, dar e mai ieftină decât și mai puțin riscantă și cu impact de mediu, dar în special mai ieftină financiar decât exploatarea gazelor de șist. Deci nu stă în picioare astea. Astea sunt niște așa teorii ale conspirației lansate de unii care probabil vor să puncteze la capitolul popularitate sau cine stai știe. Stai, cred că, uite, cineva îmi spune așa, zice, cartarea, asta înseamnă cumva maparea, să zicem, cartarea pentru gaze de șist se face cu explozii de mare adâncime. E un imens rezervor în Gorj și trebuia cartat, apropo de ceea ce s-a întâmplat cu cutremurile din Gorj. Acum, păi, gazele de șist nu sunt sub formă de rezervor, Robert, stai puțin. Păi nu sunt, gazele, da, convenționale sunt în pungă de gaze. Gazele de șist sunt amestecate cu rocă. Deci, iarăși, nu poate chiar, fi nu o că sunt amestecate. Sunt, de fapt, trebuie să fisurezi o rocă, păi, da? Da. Să o fisurezi și, atenție, roca e întinsă așa. Deci trebuie să pătrunzi. Am citit eu, m-am documentat pe povestea asta. Pătrunzi cu o tehnologie, mai întâi pătrunzi în plan vertical în pământ și apoi trebuie să ai adracu tehnologie în așa fel încât ea să cotească aproape la 90 de grade ca să sfărâme placa respectivă, da, în scoarța terestră, în așa fel încât să ajungă să se disipe gazele de șist, să se adune de fapt într-o pungă. Și acum ți-aduc eu aminte că tot vorbeați voi de vorbirea de Daciana Sârbuș de Ponta la început. Da. Eu știu pe cineva de la Chevron, în momentul în care erau acum aproape 10 ani prin România. Și Chevron a plecat la momentul respectiv tocmai pentru că
devenise prea scump să exploateze. Nu că s-au opus guvernul român sau Dan Diaconescu sau protestele oamenilor. Iar la noi, cea mai rentabilă exploatare în materie de gaze de șist e pe zona Dobrogei și mai întâi Dobrogea și după aia partea aia de Iași. Deci nici de cum Gorj, Arad. Acolo poate ori fi descoperit gaze zăcăminte convenționale de, și alea se explorează nu cu bomba, nu da. cu tremurul, ca să spun așa, ci cu sondă de adâncime săpată. Hai picam aici, doamna inginer, care a lucrat la o companie de prospecțiuni. Cu ce se... Sunt niște vibratori, se transmite o undă. O auziți sau vă traduc eu? Auzim pe Mana. Da, Mana. Așa. Zim. Sunt niște vibratori, ca niște tractoare foarte mari, care emit niște unde. Se transmit în plan vertical, la o anumită adâncime, și după aia unda aia se întoarce. Rezultatele se măsoară, după care se interpretează. În funcție de timpul în care s-a întors unda și în funcție de densitățile materialelor, se face raportul de analiză. Mm-hmm. Dacă sunt sau nu sunt gaze în roca respectivă și ce tip de rocă e acolo. Deci, în esență, Ciprian are dreptate, nu se face cu bomba. Da. Ok. Bă, nu știu, rămânem, ca să zicem așa, uite... Cam uite, am aici, așa vă arăt, am o explicație cam cum se întâmplă în povestea asta cu gazele de șist. Stai să arătăm puțin Manu, dacă se poate, da? Da? Uite, așa cum spuneam, se forează în plan vertical, da? După să intre practic în rocă, e săpat puț, uite, vedeți? Cu pompe. Păi asta e exploatarea, nu explorare. Păi exploatarea, vorbim despre exploatare, da. Stabilești dacă ai sau n-ai suficient... Ca să merite să exploatezi. Să investești să exploatezi. Corect. Prima parte, exploatarea. Da. Dacă ai sau n-ai suficientă resursă și să merite după aia investiția, pentru că investiția în exploatare este destul de mare. Și atunci valoarea resursei respective trebuie să fie mult mai mare decât valoarea investiției ca să o scoți la suprafață. Că altfel o scoți pe bani mulți și o vinzi pe puțin, nu merită. Oameni buni, mulțumesc pentru participarea în podcastul de astăzi. Subiecte din toate câte puțin, ca să zicem așa. Sigur că marea noastră preocupare, ca ziariștii specializați mai ales în chestiunea asta cu politicul, este, mamă, când se face rotația guvernului, și dacă pot să mă duc în weekend, că mie că se întâmplă vineri, ne ia în surprindere și... Mie că se produce această rotație guvernamentală, mă trezesc Dumnezeului sâmbătă dimineață și în locul lui Nicu Ciucă îl văd pe Marcel Ciolacu. Ai. Și aflu că s-a urcat la volan la Palatul Victorie. Uite, vezi, iarăși mă simt nevoit să intervin, pentru că ne ducem pe fentă, cum să spunem, în cartier la mine, în Sebastian, acolo la București. Așa. Nu e vorba despre asucii, e vorba că scăpăm definitiv de Iohannis. Și o să repet pe asta. Rotația prin asta este importantă și că s-a dus, e ultimul cartuș pe care îl trage domnul președinte, după care poate sta liniștit în toate concediile din lume și zic eu, vestea bună, ne va lăsa în pace și nu se va mai băga în viața noastră așa cum a făcut-o în momente critice. Păi, Robert, dacă pleci liniștit în concediu sau nu-i, mai zis tu, să nu te prinde nepregătit, uite, îți dai o certitudine. Când o să te întorci luni, nu o să-l găsești pe Tudose premier. Eu am a doua certitudine, nici pe Grindeanu. Deci pleci liniștit, măcar știi, ai o certitudine. Bă, plec croit pe faptul că nu vine Tudose la Palatul Victorie. Nu știm, ne place, nu ne place de el, dar știm că nu vine. Și vezi, și restul ia știu că pe o surpriză bună orice s-ar întâmpla, da? Da, bravo. Adevărul e că, bă, dar ce faună avem noi în politica românească, mă gândeam. Avem Mutu, hărțuitorul, plagiatorul, deci nu mai dă ăștia, mă, avem. Revoluționarul. Deci avem de niște o faună în politica asta românească, e ceva extraordinar. Ne vedem diseară, oameni buni, orele 20 Metropola TV, orele 21 România TV, mâine un nou podcast pe platforma Hai România. Dacă nu v-ați abonat, faceți-o, dați un thumb up, un degetuț în sus acestui podcast, că mâine la 12 suntem din nou live. Toate bune! Mulțumesc, Ciprian! Mulțumesc, Victor! Mulțumesc și eu! We'll be right back.
Thank you.